Bună dimineața, spor la cafeluță și o zi cât mai drăguță. Vă salut de la București, de la capitală, de aici de unde se dă și ora exactă. Am o descărcare în apropierea orașului București și trebuie să ajung la vamă. Ia uitați, este cam aglomerat, este ora 6:30, să vă zic mai exact. Și am intrat pe strada Preciziei, mă îndrept spre punctul de vamă, pe șoseaua, pe bulevardul Timișoarei. Da, e cam de vreme, 6:30 și traficul este, ați văzut, era puțin aglomerat pe intrarea în București. Cred că lumea vine la muncă. Vă mai arăt așa puțin zona industrială, pe strada Preciziei. Voi ce faceți? Sunteți bine? Vă doresc o zi frumoasă tuturor și vă mulțumesc pentru toate comentariile, pentru toate aprecierile. Ce să vă zic, că aici este zona industrială, după cum se și vede, din București. Hai, v-am pupat, sănătate, ceau, ceau!